Fobie de avion am avut și eu. Eu nu m-am suit în avion mulți ani, preferând drumuri chinuitoare, cu autocarul, cu trenul, drumuri de 25 de ore, de 40 de ore. Da. Cum ai rezolvat problema? La psiholog. Și n-am crezut că psihologul mă va repara. Dar mi-a pus o întrebare inteligentă din prima. M-a întrebat de câte ori am căzut până acum cu avionul. Corect, corect. Deci te zburasei până la un moment dat? Zburasem de două ori. Okay. Și ne-ai povestit la recent. Mare și odată la Madrid. Că ai plecat din aeroport. Da, și în 2006 trebuia să ajung în America și am făcut un atac de panică și am plecat din aeroport. M-am întors acasă. Trebuia să-mi lansez o traducere sau să discut despre lansarea unei traduceri acolo. Și am ratat și traducerea și zborul. Și după aceea m-am convins că e cazul de făcut ceva și m-am dus la un psiholog. Am tratat toată povestea cu mare neîncredere. Doamna psiholog, pe care mi-am dat seama că o cunoșteam de mult, a făcut ce a făcut și mi-a redat un soi de siguranță și de încredere. Adică am și acum un mic fior de emoție, dar mă duc de câteva ori pe an cu avionul, n-am niciun fel de probleme. Și e adevărat, n-am depășit Europa, deci cel mai lung zbor al meu a fost la Lisabona, 4 ore jumate, cam atât. Însă îmi dau seama prin ce trec oamenii care nu pot depăși impasul ăsta. Pierd timp, pierd experiențe importante și nu se simt bine, e limpede. Cât durează terapia? În cât timp poți să-ți... Da, nu știu, la mine n-a durat mult, a durat, cred, cam o lună. Și am avut 5 sau 6 ședințe, dar ajunsesem în situația de a mă juca exact ca un copil cu un avion de jucărie. Am fost pus să-mi cumpăr un avion de jucărie, să mă plimb cu el până apartament, cu baterii, să fac tot felul de manevre. Mi-a dat să fac un plan de urgență, ce se întâmplă dacă eu, în calitate de comandant al navei, am parte de ceva neprevăzut, cum acționez, ce măsuri aș lua. Am fost la aeroport și ne-am uitat la decolări și la aterizări, deci am făcut tot felul de lucruri pe care, repet, le-am privit cu scepticism, dar care mi-au fost de folos ca dovadă că la o lună după terapie am plecat cu escală și am raportat succesul.